care ne-am străduit în această etapă ultimă și finală de restaurare și punere în valoare culturală turistică, să oferim cetățenilor Comunei Costoci, județului Târgovița și României, cum a zis domnul academician Eduard Teodorescu, această bijuterie de arhitectură. Proiectul a fost început cu primele releve făcute în 1910 de arhitectul Traianescu, când palatul era o ruină, pereții arși, tot ce vedeți aici sunt parțial urme originare, dar nimic din nenorocirea care era în 1910 nu se mai vede acum, pentru că am reușit să-l aducem împreună cu constructorii, cu restauratorii de componente artistice și cu toată echipa de proiectare și de execuție, să-l aducem la ce se vede acum. Trebuie să vă spun că primele lucrări de restaurare ale palatului au început în anii 58-60, când s-a lucrat de către un mare profesor arhitectul Ștefan Balș restaurarea palatului. 3 din obiectele de aici sunt originale din acea vreme, păstrându-se parțial pivnițe, pereți. Acestea sunt Casa Veche, care a cumpărat-o Brâncoveanu de la proprietarul inițial al acelei case, când încă nu era domnitor, și tot atunci a înălțat biserica, care a devenit biserică a ansamblului domnesc, biserică de curte. Acum este biserică de mir. Asta se întâmpla până înainte de a fi voievod. După ce a devenit voievod, a construit palatul și toate celelalte clădiri care se văd acum. Cu mențiunea specială că cele 3 obiecte originale sunt palatul, corpul de gardă sau partea principală și Casa Veche, partea ei inferioară, deci pivnițele și parterul. Celelalte clădiri au fost reconstituite, restituite, în orice caz nu restaurate. De ce în 71 s-au găsit fundațiile acestor 3 anexe? Pe baza lor și din descrieri și din documente, fără să avem documente vizuale, numai vorbite sau scrise, am încercat să dăm imaginea de ansamblu cu aceste anexe. Prima, care s-a păstrat până în 1904, era ruina Cumniei, care în 1905 s-a și demolat, dar îi se vedea clar silhueta, cu cele 4 coșuri mici și coșul mare, care fiind bucătăria Cuții Domnești, Casa Slujitorilor, care este clădirea în care stătea personalul, și droșcăria, unde domnitorul își ținea droștile. Noi am reconstituit pe stil de renaștere italiană grădinile, am restaurat zidurile de incintă exterioare și cele de interior, în așa fel încât să avem o imagine completă a unei curți domnești de acest rang. Pot să vă spun că la Mocoșoaia, unde n-a fost niciodată întreruptă folosința, există o reconstituire a Cumniei, care se pare că a fost făcută în 1702, după modelul